Suntem la al doilea episod din Canups în bucate și intrăm încet în pâine. De fapt, nu în pâine, ci în idei de rețete pentru mic dejun, prânz și cină. Iar pentru cei care se satură mai greu, avem și idei de gustări. Desigur, vorbim și despre pofte și trișat, dar spun să le luăm pe rând. Astăzi vreau să vă prezint 3 propuneri de mic dejun care se prepară sănătos, rapid, sunt hrănitoare, au gust foarte bun și asigură senzația de sațietate pentru 2 până la 4 ore. Alimentul de bază este avocado. Pentru cei dintre voi care nu știați, avocado este un fruct la fel ca roșia. Originar din Mexic și Guatemala, avocado conține 20 de vitamine și minerale și aduce aportul necesar de grăsimi sănătoase în alimentația zilnică. Fructul de avocado are în compoziția sa cantități mici de magneziu, mangan, cupru, fier, zinc, fosfor și vitaminele A, B1, B2 și B3. De asemenea, conține și vitamina K, acid folic, vitamina C, potasiu, vitaminele B5, B6 și E. Totodată, 100 de grame de avocado oferă organismului 160 de calorii, 2 grame de proteină, 15 grame de grăsimi sănătoase, precum acizi grași omega-3, 7 grame de fibre și 2 grame de carbohidrați. Avocado nu conține colesterol și sare și este sărac în grăsimi saturate. Există mai multe soiuri de avocado. Preferatul meu este bacon pentru că are un gust ceva mai intens decât celelalte și se curăță mult mai ușor. Însă puteți găsi în magazine și Hass, care este cel mai popular, Iula, Reed, Coquet și Fuerte. Alte avantaje ale avocado pe care ar trebui să le mai aflați înainte să pregătești cele 3 propuneri de mic dejun care conțin avocado sunt faptul că avocado este și el o sursă de antioxidanți importanți pentru sănătatea ochilor. De asemenea, scade nivelul grăsimilor rele din sânge și menține sănătatea inimii. Previne apariția osteoporozei, îmbunătățește digestia și ajută la prevenirea apariției depresiei. Astăzi voi pregăti 3 variante de mic dejun cu avocado. Zic să dau din mâini că imediat se umple ceasul și cere Gănescu de mâncare. Întâi de toate o să pornesc cuptorul. În primul rând vreau să bag la cuptor avocado cu ou pentru că durează să se coacă undeva între 10 minute și un sfert de oră, după care mă ocup și de celelalte 2 preparate. Alături de avocado cu ou o să bag și feliile de pâine cu semințe pentru că vreau să fie ușor crocante pentru celelalte preparate pe care le pregătesc. Tăiem avocado în 2, cu tot cu coajă îl lăsăm, trebuie curățat. Există diferite trucuri de a scoate sâmburile din avocado. Câteodată mi iese, câteodată nu mi iese, ia să încercăm cu lingurița. Am reușit. O să merg cu varianta aceasta pentru ou, că e mai mult spațiu și folosesc un vas rotund. Înainte de toate trebuie să presărăm sare, piper și alte condimente ce ne place. Nu exagerați cu sarea pentru că apoi o să aveți probleme cu retenția de apă și nu vă doriți așa ceva. Nu mai adăugăm ulei pentru că deja avocado este gras de la sine putere și nu e cazul să punem mai multe grăsimi decât e necesar, plus că uleiul în general nu are grăsimi sănătoase. Iar dacă avocado le are din belșug, zic să profităm. Sper să-l sparg și bine. Dacă am dat pe afară, dar e ok. Ok-ish. Ia să vedem. Aș vrea albușul să-mi stea în avocado totuși. Ia să văd dacă și reușesc. Dar nu reușesc eu cumva să fac ceva cu tine? Așa, hai că asta până la urmă cât de cât și puțin. N-au cum să iasă lucrurile perfect, adică să nu exagerăm. La urma urmei nu e fine dining. E ou un pic cam mare. Dacă puteți să folosiți ou un pic mai micuțe în momentul în care faceți avocado la cuptor cu ou întreg, e mult mai bine. Și am pregătit deja, îl bag la cuptor alături de feliile de pâine cu semințe. Curățăm bancul de lucru de fiecare dată ca să avem loc să ne desfășurăm. Iar acum mergem la varianta a doua pe care am spus că o facem, varianta cu roșii și castravete. Este una dintre variantele care îmi plac foarte mult. Sincer, prefer varianta cu roșii și castravete în locul variantei cu ouă. Este foarte răcoritoare și merge consumată și la mic dejun, dar și pe durata întregii zile. Dacă vrei la un moment dat să consumi la amiază sau seara avocado cu diferite alte preparate, cu diferite alte legume, fructe și așa mai departe, poți să o faci. Ia să vedem noi cum ne împăcăm aici cu... De obicei, acest avocado se curăță foarte ușor, dar are momente când e între crud și copt, când nu se curăță chiar cum îmi doresc, dar ne descurcăm.
În funcție de câte persoane sunteți în familie și cât de mult aveți de gătit, trebuie să vă proporționați mâncarea. De regulă e recomandat la un mic dejun să nu apelezi totuși la un avocado întreg, pentru că, după cum am spus, la 100 de grame de avocado ai niște calorii, 100 și ceva de calorii, la care se adaugă și alte calorii de la alte fructe, legume și feluri de carne pe care le consumi. Vedeți, acesta a ieșit foarte repede. Dau totul pe jos. Nu știam. Apropo, nu știu dacă știați, dar avocado este toxic pentru căței. Așa că aveți grijă, dacă aveți animale de companie acasă, evitați să le dați avocado. Din ce am înțeles, e chiar otrăvitor. Îmi place acest avocado pentru că e ușor mai tare, dar în același timp când este foarte, foarte copt, poți să faci din el liniștit pastă. Dar dacă vrei să ai cea mai bună variantă de pastă, e bine să mergi pe avocado negru. De regulă se găsește la plasă. Cam despre acela ar fi vorba, numai că la avocado la plasă, când nimerești prea copt, când îl nimerești prea crud și trebuie să aștepți să se coacă acasă. Așa, deci am spus că o să fac avocado cu somon pe pâinea prăjită care este în cuptor cu semințe și mai facem avocado cu castravete și roșie pe aceste felii de pâine. Ce trebuie să știți este că aceste 3 felii de pâine prăjită pe care eu le cumpăr de la Lidl de obicei pentru că vin foarte frumos țiplate, au aceleași calorii cu o singură felie de pâine cu semințe de care am introdus la cuptor. Așa că dacă vreți să vă numărați caloriile și să aveți impresia că mâncați mai multă pâine decât de obicei, aici aveți 3 felii, acolo aveți o singură felie, caloriile sunt aceleași. Bineînțeles, în funcție de cum vă combinați alimentele, puteți să mâncați acest tip de pâine sau acel tip de pâine și mai contează foarte mult și momentul din zi când consum pâine. Pentru că nu trebuie să scoatem pâinea din alimentație, trebuie doar să știm să o combinăm corect cu restul alimentelor. Și mă apuc de tocat pentru castravete și roșie. Ceea ce prepar eu acum poate să fie un fel de guacamole, deși guacamole se face total diferit, se toacă într-adevăr roșie cu avocado, dar adaugi lămâie, adaugi ceapă, însă nu te condiționează absolut nimeni cum anume să combini avocado, cu ce să-l combini. Acesta merge foarte bine cu absolut orice, pentru că are un gust care se adaptează și împrumută de la celelalte alimente. E un fruct versatil și mie îmi place la nebunie, nu lipsește din alimentația mea de dinainte să adopt un stil de viață sănătos. Dacă avocado era un pic mai copt, atunci se crea o pastă, dar pentru că este un pic mai tare, o să fie și mai crunchy, varianta de bruschetă, dacă putem să-i spunem așa, de avocado cu roșie și castravete. Deja a început să miroasă și din cuptor, semn că oul începe să se facă. Bineînțeles, albușul a curs pe lângă, dar vedem la final cum o să arate preparatul pe farfurie. Nu ne facem griji că tot comestibil va fi. Îmi place avocado, îmi place în salate, îmi place să-l mănânc pur și simplu, îmi place să storc lămâie pe el și să-l consum ca atare. Dar cel mai mult îmi place să fac varianta aceasta fresh de castravete cu roșie și cu avocado, pentru că e răcoritoare, nu știu, încep mult mai ușor ziua după o astfel de masă. La fel de bine îmi place să mănânc și avocado cu somon, dar e o variantă un pic mai grasă. Deși și grăsimile din somon sunt la fel de sănătoase cum sunt grăsimile din avocado și nu este greșit să le consumi împreună. În schimb, contează foarte mult cantitatea pe care o consumi. De regulă, dacă mănânci jumătate de avocado dimineața cu somon, atunci o să ai 50 de grame de somon și jumătate de avocado, iar asta este totul, plus o felie de pâine, bineînțeles. Dar nu mai mult. Dacă vrei să mănânci mai mult pentru că ești mai gurmand, atunci trebuie doar să-ți asumi că se adună kilogramele în plus. Așa tocăm avocado pentru amestecul de castravete cu roșie, nimic complicat. Și dacă nu vă iese așa, nu e nicio problemă. V-am spus, puteți să-l faceți și pastă, că nu vă ceartă nimeni. Legumele trebuie să fie spălate înainte să fie tocate, e lege, regulă. În alte combinații, castravetele rămâne cu coajă, dar în ceea ce privește această sălățică cu avocado, prefer de 1000 de ori să merg pe varianta fără coajă, pentru că mai există și castraveți care îți fac surprize că sunt amărui și atunci strici toată combinația, strici tot gustul. Foarte bine este că avem foarte multă apă în castravete și lucrul acesta ne ajută să creăm o pastă mult mai plăcută și mai omogenă pentru a fi întinsă pe pâine ulterior.
Dacă nu am avea castravetele, atunci ar trebui să adăugăm, cum este la guacamole, să adăugăm puțină lămâie, ca să se lege bine de tot compoziția. În medie nu durează mai mult de 10-15 minute să prepari micul dejun. Dacă nu ai timp să bagi la cuptor un avocado cu un ou, cât timp te speli pe ochi dimineața și îți bei cafeaua, înseamnă că pur și simplu nu-ți place să gătești, nu-ți place să ai treabă cu bucătăria. Este extrem de simplu, ați văzut cât de simplu a fost să tai avocado în două și să pun un ou în el, să-l bag la cuptor cu câteva condimente deasupra. Așa că scuze pentru mic dejun n-ar trebui să existe și ne-ar ajuta foarte mult să ne menținem un stil de viață sănătos. De-a lungul timpului o să vedeți că o să vin cu mult mai multe propuneri de mic dejun și astfel poate încet, poate nu în fiecare zi, dar măcar de 5 ori pe săptămână ne pregătim micul dejun acasă ca să fim și noi prietenoși cu stomacul nostru. Ok, și roșioara. De regulă cumpăr roșii sherry foarte roșii din străinătate. E un soi care îmi place foarte mult de la Carrefour, dar când nu am timp să mă duc la Carrefour și merg la Lidl pentru că este mult mai aproape de casă, cumpăr roșiile Roma. Sunt țiplate la caserolă și mi se pare că se mențin cel mai bine dintre toate soiurile pe care le mai găsesc disponibile la Lidl. Și foarte important este că acestea nu sunt acrișoare. Dacă îți cumperi roșii vrac de la Lidl, de cele mai multe ori sunt acre. Și când sunt acre, poate să-ți vină acea senzație că nu te-ai săturat și că ai mai mâncat ceva. După cum observați, în această compoziție avem două fructe și o legumă. Avem avocado, roșii, care sunt fructe, și avem castravetele, care este legumă. Dar multă lume nu știe că roșia și avocado sunt fructe. Nu trebuie neapărat să fie dulci ca să fie fructe. Avem apa din castravete, avem zeama din roșii și foarte bine se vor omogeniza toate. Mamă, cum arată, dar eu nu sunt astăzi la ziua de avocado. Așa că, pas, o să se bucure Gănescu de 3 feluri de preparate cu avocado. Râșnița asta de sare este doar mare și atât, dar presare foarte puțină sare. Și piper vă puneți cât vă place, condimente în general trebuie să vă puneți strict cât vă place să consumați. Acestea sunt niște condimente pentru salată care îmi plac foarte mult ca aromă și atunci le folosesc inclusiv în ciorbă. Iar așa este compoziția de avocado cu castravete și roșie, condimentat bine de tot. Această compoziție va veni pe feliile acestea 3 de pâine. De ce 3 felii? Pot fi și 4, pot fi și 6, depinde dacă ai obiectiv să slăbești, e bine să te oprești la 3 felii, adică 30 de grame, pentru că aici avem 30 de grame de pâine. Dacă nu ești la dietă și nu e nevoie să ai grijă de silueta ta, nu este nicio problemă, poți să mănânci și 6 felii de pâine. O să punem compoziția pe cele 3 feliuțe de pâine. Pentru că am mai multă compoziție și pentru că va mânca doar Gănescu, o să pun pe mai multe felii de pâine pentru că el nu e la dietă, niciodată n-a fost la dietă, este un norocos, are niște arderi foarte bune, păi și e foarte sănătos, deși e cu 7 ani mai în vârstă decât mine, o duce mult mai bine decât mine. Restul compoziției poate să fie acoperită și băgată frumos în frigider, să fie consumată la următorul mic dejun. Avocado în general oxidează, dar depinde de soiul pe care ți-l achiziționezi, pentru că există și avocado care nu prezintă astfel de probleme și se menține foarte bine pentru mai multe mese. Dacă ai masă dimineața de avocado și ai și seara, poți să curăți un avocado că nu se va oxida, dar trebuie să fie un soi cam de care am luat eu. Primul tip de mic dejun este gata, mergem cu al doilea tip, imediat ce se prăjește pâinea cu semințe. Și o să vă dau din casă un lucru, prima tranșă de pâine cu semințe am ars-o, că de ce nu? Sorry, s-a întâmplat. Am fost foarte concentrată să fac primul fel de mic dejun. La a doua propunere de mic dejun o să punem somon. Eu merg în general pe somonul de la Nautica, îl găsiți la Lidl. Îmi place, e somon norvegian, îi spune afumat, dar nu este foarte afumat. Mai există niște soiuri și la Lidl, dar și la Mega, care sunt extrem de afumate, de nici nu-ți vine să le mănânci și pe lângă asta miroase în frigider ceva incredibil, inclusiv prin folie. Și acesta este tipul de somon care îmi place cel mai mult, cântărește 100 de grame și arată și foarte bine, nu este reclamă la Lidl, miroase și foarte bine, arată și foarte bine și nu este nici foarte gras. Există anumite soiuri de somon care sunt extrem de grase. Mi-a luat ceva timp să-mi dau seama care este somonul afumat preferat și l-am găsit. Acesta este. E pe feliuțe, avem 2, 4, 5 feliuțe de somon.
Pentru mic dejun o să folosim doar 2 feliuțe. Restul somonului va merge la frigider pentru un alt preparat pe care îl vom consuma zilele următoare. Acum se scot pâinea cu semințe de la cuptor, să nu mă mai trezesc că se arde din nou. Foarte important, pâinea cu semințe nu trebuie să fie prăjită sau arsă. Dacă aveți prăjitor de pâine, eu n-am, sunt săracă, puteți să mergeți pe varianta a prăjitorului de pâine și ați rezolvat-o repede. Dar dacă nu aveți, că sunteți săraci, ca mine, atunci nu e nicio problemă, cât băgați la cuptor un alt preparat, băgați și pâinea să se prăjească, dar țineți minte că e acolo ca să nu ardeți. Există varianta prin care să tocăm avocado în același fel ca la primul fel, adică în cuburi, dar o să mergem pe varianta de feliuțe. Feliuțe foarte subțiri, pentru că dacă sunt foarte groase, după aia se așează foarte greu pe felia de pâine și o să cadă. Și o să vă fie și foarte greu să mușcați. Persoanele care gătesc de obicei vor spune: ce fel de pregătire a micului dejun este și asta? Dar, dragii mei, mai există și persoane care nu gătesc în general și care evită să gătească acasă de teama să nu dea în vară și atunci trebuie să comande și de cele mai multe ori ajung să mănânce pizza, paste, burgeri și așa mai departe, care îngrașă și care nu sunt deloc prietenoase cu corpul. Iată, așa arată avocado pus pe feliile de pâine cu semințe și peste vom veni cu un pic de sare și condimentele mele preferate. Aceste condimente le-am cumpărat de la Carrefour și sunt Kamis, condimente pentru salată. Dacă vă interesează, dau o aromă foarte plăcută și în salate, dar și la celelalte preparate pe care le consumați. Să mă mai uit la avocado cu ou. O lecuță mai are. Și acum să punem somonelul. La final o să ornez cu mac, cu susan negru și cu semințe preparatele și o să vedeți că arată și foarte bine, dar sunt și extrem de gustoase și chiar vi le recomand. Acum să scot avocado cu ou de la cuptor să vedem ce a ieșit. Atenție, umblați tot timpul cu mănuși să vă protejați mâinile, că eu mă ard în general, am darul acesta. A curs albușul pe lângă, dar asta este situația, era o prea mare, dar nu e o problemă, că oricum arată bine, frumos. Nu fără mănușă că te arzi, tocmai ai spus să se folosească mănușă. Și acum să ornăm frumos cu ceea ce v-am spus anterior. Mai puteam să fac un lucru, puteam să pun avocado pe feliile de pâine cu semințe, să le bag la cuptor undeva la 5-7 minute, după care să adaug somonul. Eram mai smart, dar puteți să faceți voi asta acasă dacă vreți. Și aici pun un pic de susan negru, merge foarte tare combinația asta de negru cu toată culoarea din farfurie. Am terminat și vreți să vedeți ce a ieșit? Varianta numărul 1, pâine prăjită cu avocado, castravete roșii și câteva semințe preserate. Varianta numărul 2, pâine prăjită la cuptor sau la prăjitorul de pâine, depinde dacă aveți sau nu aveți bani acasă, cu avocado, somon și câteva semințe preserate. Și varianta numărul 3, ceva mai sofisticat, vasa cu avocado, ou și un pic de somon. Mic dejunul trebuie să fie o masă ușoară, sănătoasă, dar gustoasă. Poți alege alternativa dulce din fructe sau poți apela la carne și legume. Oricum ar fi, ai grijă să nu te limitezi doar la zile cu grăsimi, doar la zile cu dulce sau doar la zile cu carne și legume. Important este să creezi un echilibru. Nu vrei să ai o cantitate prea mare de zahăr în sânge, nu vrei să acumulezi țesut adipos, vrei să te vitaminizezi natural, să slăbești sau poate să te menții. Săptămâna viitoare ne vedem în Canupz în bucate cu noi recomandări de preparate prietenoase cu sănătatea noastră. Aștept să îmi scrieți în comentarii cum arată pentru voi un mic dejun sănătos, dar să-mi și împărtășiți ce provocări întâmpinați atunci când vreți să mâncați mai sănătos, dar nu reușiți. Eu sunt Mădălina Gănescu, pe curând!